Ascult. Ok. Deci ești în curtea militară în care tu ai crescut? Da, fix acolo. Cu muzică dar foarte nu, tare. Nu stau mereu aici, câteodată o mai retrag pe aici. E locația în care îți găsești inspirația? Una dintre. Ok. Deci, ești bine, da? Putem să trecem la întrebări, că mi-am pregătit aici o listă cu câteva întrebări. Go on. Putem okay, să trecem awesome. La orice întrebări vrei. Tu când ai lansat Ramses, ai spus că tatăl tău spiritual, tatăl tău surogat este el și de atunci ai trecut prin super multe schimbări, ai fost foarte versatil din punct de vedere muzical și vestimentar și cum vrei tu și sunt curioasă dacă ți-ai schimbat și tatăl. Nu. Chestia e mai deep. Eu nu am relatat-o în minim detaliu pe acea piesă. Tatăl meu, am o relație în sensul că ne vedem extrem de rar, la modul o dată la câțiva ani, ceva de genul. Asta este raportul pe care îl avem în prezent. El a fost prezent în viața mea până la vârsta de 7 ani, apoi a ales o altă cale. Și să zicem că în perioada procesului albumului și atât stările adunate din anterior de-a lungul vieții, am simțit nevoia de o figură paternă foarte puternică și cea cu care am rezonat cel mai puternic, spiritual, interior, a fost Ramses al doilea. And that's the fucking it. Ok, deci nu l-ai schimbat, ai rămas la Ramses. M-am gândit că poate trec la Lucifer. No. Lucifer este o figură metaforică, dar dacă e să spunem așa, eu sunt Lucifer. Ok. Da. Nu mai am nevoie de tătici care să-mi fie mentori. Am altfel de mentori acum. Caut lumina prin alte forme, alte metode. Adică îmi urmez percursul, calea în felul meu, să zic așa. Ok, am înțeles. Deci you're your own daddy. Liderul suprem, sunt. Am citit un singur coment fix pe care, cel pe care mi-l doream să-l citesc. Am un big daddy now. Ganimede și Ramses, cel mai frumos dintre pământeni, invidiat de zei și un faraon foarte șmecher. Te consideri cel mai frumos dintre pământeni și crezi că o să cucerești lumea? Ganimede nu era doar cel mai frumos, era și foarte înțelept. Bineînțeles. De asta l-a adorat și Zeus foarte mult. Acum, gen, șarpele meu sper că nu are înclinații precum avea Ganimede, dacă să zic. Dar gen, cât despre înțelepciune și frumusețe, șarpele meu rezonează la fel și stăpânul său. Adică cred că e evident, nu? Crezi că o să cucerești lumea? Simt că sunt în... Adică ăsta e percursul, asta e intenția. Dar cucerind lumea pentru mine înseamnă să obțin satisfacția maximă, creativă, cum să numim. Vorbim de muzică, da? Și atunci da. E vorba de feeling. Adică pentru mine, I don't know. Spre exemplu, e mai deep treaba. Materialul în cazul de față nu înseamnă absolut nimic. Pentru că poți să obții lucruri, poți să-ți cumperi, nu știu, I don't know, Lamborghini-uri și altfel, nu neapărat prin muzică sau... Da. Ok. Deci tu ești pe drumul cel bun, tu simți că faci ceea ce trebuie ca să ajungi în punctul în care să fii, așa cum spun și oamenii care ne urmăresc, liderul suprem. În ale muzicii. Fiecare trebuie să fie propriul său lider. Știi ce zic? Eu încerc să fiu... Adică prefer să fiu mai mult un ghid decât un lider, dacă mă înțelegi. Îmi plac, adică nu mi-ar plăcea să am discipoli lângă mine, mi-ar plăcea să am camarazi, știi ce zic? Și am. Crede-mă că am. Ăia sunt singurii mei prieteni. Salut, Denis, ce zic vreo? A venit camarazi? Ce drăguț! Are 8 ani și ori, cred că 9, nu 8, să nu mă fac de râs, 8 ani pe care. Ce făceai tu la 8 ani? Eu făceam cam ce făcea el, dar era mult mai dement.
În ce sens? Eu am crescut în curtea asta care e cam cât două stadioane așa gen. Și am avut spațiu să ne facem de cap așa, să ne dezvoltăm imaginația copilărească, copilă, mă rog, în felul nostru. Am fost și skater, m-am dat pe biciclete, am jucat basket, tot felul de tâmpenii astea. Adică țăram în copaci. Te gândeai vreodată când erai mic că o să ajungi în punctul ăsta? Că o să te legi atât de mult de muzică? De fapt că tu o să devii muzică. Că ai zis la un moment dat într-unul dintre interviurile tale că nu există viață fără muzică. Adică tu nu te vezi făcând altceva. No, nu mă mai văd. Înainte făceam altceva și mă vedeam făcând și altceva, pentru că sunt capabil de multe chestii, dar ca să fiu fericit, nu îmi doresc să fac decât muzică. Mă atrag și filmele, evident, dar muzica e the first thing. Și te gândeai când erai mic o să ajungi în punctul ăsta? Atât de una cu muzica? Am început să cred în mine foarte târziu. Dar asta doar pentru că am luat asta în serios foarte târziu. M-am jucat foarte mult și m-am cunoscut pe mine. Am explorat atât lumea exterioară cât și pe mine în același timp. Mă rog, asta vine natural, vine de la sine. Dar foarte târziu mi-am dat seama că asta vreau să fac, gen și că, like, pe bune, știi ce zic, forever. Tu ești un gangster atipic, la modul că ești foarte politicos, foarte respectuos și cred că asta am apreciat întotdeauna foarte mult la tine. Respect și animalele. Serios vorbesc. Eu îți înțeleg la punctul de vedere. Dar să știi că gen, ăsta nu este deloc un lucru atipic. Noi trăim într-o țară în care ne raportăm, la noi golanii înseamnă, adică sunt mai multe categorii. Există cei ceafălată ăia cu creierul cât o nucă, da? Dar gen, există și golani adevărat și în țara asta și nu arată așa și nu sunt așa și sunt respectoși pentru că sunt inteligenți și onorabili. Ok, dar sunt cred că foarte puțini cei care gândesc ca tine pentru că majoritatea simt nevoia să fie neciupliți. Eu am fost crescut și trăiesc printre cei adevărați, ăia adevărați, știi ce zic? Da. Nu, hello, bună. Nu țăran de obor, gen. Ok. Și cred că acesta este motivul pentru care nu simți nevoia să fii necioplit sau bădăran pentru a părea bad boy? Asta înseamnă că n-ai nicio putere. Dacă încerci să obții lucruri prin a părea, știi? Adică altfel față de cum ești într-adevăr, nu se ține mic, ești un căcat. Eu am fost pregătit, educat de o familie foarte puternică. Mama mea pe primul loc. Fac asta nu pentru că e o tehnică, fac asta pentru că e în ADN-ul meu. Știi ce zic? Ok. Yeah. Anul trecut ai zis că tu nu mai ești rapper, nu te mai identifici ca fiind un rapper, așa că vreau să știu ce este Chilafonic în momentul de față. Muzician, pentru că îmi place să mă joc cu muzica, nu fac doar rap, adică nu rap-ai. Am 5 albume, dacă faci o statistică, mai mult când decât să rap-ai pe ele. Dar asta nu contează, e tot hip-hop, e tot muzică. Am încercat doar să ies din categoria, din cutia aia de rapper, adică nu... Și nu sunt singur, nu e ok să fim categorizați în felul ăsta. Așa se făcea odată, a rămas cumva sistemul ăsta metric fals, dar se schimbă. Suntem toți muzicieni, experimentăm, e o bucătărie metaforică infinită. Din bucătăria asta metaforică infinită, care e partea care te atrage cel mai mult? Pentru că tu poți să fii și pe rocăreală, poți să fii și pe repăreală și pe trepăreală și pe chestii mai caliente. Care e partea care ți-e cel mai la corazon, ca să zic așa? Îmi place foarte mult jazzul. Ok. Dar asta vine cumva în balanță cu muzica electronică, dar nu vorbesc de EDM sau house shit sau... I'm talking about dark stuff. Știi ce zic? Dar rock-ul a fost în mine de mic, adică m-am născut în 89. Am trăit și am văzut pentru prima oară, știi ce zic, fucking cele mai grave hituri care au rulat vreodată pe MTV. Bine, perioada 90, că au fost și înainte, ce vorbim. Adică am prins eu, știi ce zic.
Care e trupa de rock reală care ți-a fost cel mai la suflet în adolescență, în copilărie, în perioada asta în care te-ai format? Greu, e greu. E greu, gen, uite, adică I fucking love Jimi Hendrix, dar nu e vorba de, da, ca trupă, Korn aș putea să spun, dar I fuck with Nirvana rău de tot, adică, da, am ascultat când eram adolescent și Linkin Park și alte astea, Limp Bizkit, evident, POD, dar, da, na. Ok, dacă ar fi să-ți dea cineva un dis în momentul ăsta, ei răspunde sau ai fi pur și simplu ne? Depinde de dis. Adică disul trebuie să pornească de la ceva, trebuie să stea în spate la ceva. Adică trebuie să ai un motiv de ce te iei, de ce te legi, ok? Dacă cineva are o problemă gravă personală cu mine și a interacționat deja cu mine până acea problemă, crede-mă că nu se rezolvă printr-o piesă. Se rezolvă complet diferit, dacă știi ce vreau să zic. Da. Însă dacă vine vorba de o joacă creativă, muzicală, să zic așa, I don't know, de ce ai putea să te legi? Dar dacă ar fi un diss bun, să zicem așa, I don't know, like a fucking game, m-ar stimula, probabil aș participa, dar... Credeți-mă, chiar dacă eu repui rar, when I do that shit, I do my homework well done. Da. Și cred că am demonstrat-o cu câteva piese, dar nu s-a terminat acolo. Deci tu mai ai foarte, foarte multe de spus. Impresia asta mi-o lași de fiecare dată, cu fiecare piesă pe care o scoți, mai apare câte ceva nou și mă gândesc, băi, dar unde? Unde se duce? Unde vrei să o duci? Unde Habar crezi? Nu am. Crezi că există vreo limită? Nu, dar nici tu n-ai limite, n-are nimeni limite. Nu trebuie să avem limite. Limita trebuie să fie doar în bunul simț și atât. Da, Smooth Criminal, cu ce ai spus mai devreme. Care e cea mai de suflet piesă a ta din toate compozițiile tale? N-am una. Pot să zic una care îmi vine în cap, înseamnă că e una dintre cele din piesele, dar adică n-am una, am mai multe. De care sunt foarte, foarte atașat, să zic așa. Pentru că le ador pe toate. Pentru că scot doar ce ador. În rest, ce dă nota nouă, le las afară. Uite, prima care vine în cap e Preludiu la Măcrimă. E scoasă până în 2017. Preludiu la Măcrimă. E... Astăzi o ascult în continuu. Nu știu, asta e prima care mi-a venit. O ador. E piesa mea de suflet. Dar am mai multe. Și videoclipul cel mai drag? Eu am puține clipuri, sau nu știu, dacă sunt multe, puține, încerc să fac doar clipuri de calitate. I don't know. Dar asta e o întrebare foarte dificilă. Pot să zic tot așa, primul care vine în minte acum. Da, sigur. Lucy. De ce? Este special rău de tot. E fucking real. Adică... am jucat în acel clip împreună cu... Fila? Scuze-mă, Diaz. Știai că Fabi și verișorul lui se uită la tine? Acum acolo e? Da? O să am grijă ce zic atunci. Bine că mi-ai zis. Hai că termin repede. Thank you, bro. Da, dragoț! Oh, doamne! Ai atracție foarte mare la copii. Tu te gândești să îți întemezi o familie, te gândești la copii, de fapt? Eu sunt reîncarnarea lui Michael Jackson, gen, și, adică sunt un copil ca și el, sunt Peter Pan. Uite, sunt aici lângă copaci. Don't you climb trees? I love to climb trees. Love to make love with the trees? Yes. Crezi că le-ai pune nume din astea cu o semnificație spirituală și super deep copiilor tăi? Blanket. I will call my baby Blanket. Jermaine, stop teasing. Oh, doamne. Nu, deci dacă o să am copii, o să le dau niște nume foarte crazy. Dar în sensul spiritual, clar. Da, e ghicit bine. Te-ai gândit? Ai ceva în cap?
Parcă zilele trecute am avut așa un soi de revelație. Citam ceva și am avut, dar nu mi-aduc aminte. Nu mi-aduc aminte. Pare rău. Te mai sucui cu asta pe viitor. Da. Care e cea mai plăcută lectură pe care ai avut-o în ultima vreme? Pentru că știu că tu citești mult și te documentezi foarte mult și ești foarte informat. Eu nu citesc multe cărți, dar citesc cărți foarte bune. Adică nu citesc cărți de dezvoltare personală sau, știi, chestii filozofice de-astea. Adică nu, fără povești. Nu că ar fi nașpa, dar citesc puțin. Okay. Ultima pe care am citit-o, nu știu, cred că a fost ceva de la Eckhart Tolle. I don't remember. Citiți Eckhart Tolle, da. Începeți cu Puterea Prezentului, The Power of Now. Este Biblia, aia ce trebuie citită o dată pe lună, timp de un an. Nu exagerez. Dar sunt foarte puțini oameni care ne ascultă acum. Stai, cât sunt? 656. 700 aproape. Da. Trebuie să fie 666. Stai așa, o să fie acum. Come on, let's make it. Deci, din oamenii ăștia, cred că 5 ar face chestia asta. Dar dacă citești cartea aia în fiecare lună, timp de un an, abia atunci ce încep să... Știi că atunci... Nu, să încep să pui în practică, într-adevăr, acele tehnici, știi? Ok, de ce cu tehnici? Mai puțin, spun. Să știi cum o faci, că poți să zici, da, știu ce zici, am înțeles, conștientizez acum că vorbesc cu tine, mâine uiți, nu mai faci nimic, de forget about, rămânești la fel de stresat, prost, trăiești în gânduri în trecut sau în viitor, etc. De asta trebuie exercițiu, mantră, constanță și disciplină. You get what I'm saying? Uite, a fost 666. Și acum suntem, da. You don't fucking 8. Play with Lucy? Ce? 7. Ia, dacă mai pleacă acum... gata, pleacă prea mult acum. Da. Hai, că mai îmi pare rău. Erau super fucking creștini și n-au prins gluma. Au zis, ce mă? Ce mă? Am zis că voi auziți. Mă, ieși acum. Îmi pare rău, Virgin, că am dat afară vreo 10 creștini. Super creștini, super creștini. Da, nu e rău să fii creștin, dar sunt ăia care aruncă cu religia în tine. Ce părere ai despre religie, dacă tot ai atins și această ramură a spiritualității? Jesus. Pfa. De ce am intrat aici? Nu, atunci nu zice. Am vorbit toată ziua despre asta. Gen. Serios? M-a cuprins o lene teribilă de este foarte. Este foarte mult de vorbit despre chestia asta. Ok, pe scurt, religiile sunt, pot fi doctrine, dar pot fi și forme de disciplină în a te organiza. În a-ți practica propria spiritualitate, să zicem așa. Religiile toată lumea, le știți, mă rog, sunt religii precum budismul sau islam, care sunt mai deschise către spiritualitate și știință față de altele și etc. Și de aici am putea intra în detalii foarte... foarte interesante. Dar nu m-am plictisit. Am vorbit prea mult despre asta astăzi. Dacă vrei, vorbim altă dată. Altă dată, facem o chestie specială strict pe asta. Chiar sunt curioasă. Mm-hmm. Hai să trecem la haine în cazul ăsta. Cum îți descrii stilul vestimentar? Pentru că și aici e o nebunie totală. Este habar n-am cum să-ți răspund la asta. Când aveam vreo 6 ani. Și înainte să vreau să mai completez ceva legat de religii și apoi trec imediat la subiectul ăsta. Okay. Bă, dar nu-i mai suport. Shut the fuck up, man. Uite, deci vezi? Cineva mă cenzurează. Păi, daca ai zis cu 666 și acum vorbești despre religie. Na, a fost o glumă. Ideea e că nu e vorba de lene aici. Îi port prea mult respect pentru orice religie în sine și gen ar trebui să vorbesc mai dedicat și cu mai multă răbdare. Și nu vreau să insult gen prin nerăbdarea mea și starea mea de acum de câte ceasul, în fine, 7:30. Anyway, da. Să trecem haine. La haine. Așa, deci haine. Cum îți definești stilul? Eram foarte mic și aveam vreo 6 ani, am simțit eu pe atunci că vreau să mă îmbrac singur, să nu mă mai îmbrac mama,
că așa îmi plăcea mie să-mi combin hainele, să-mi trag partea lunii. Vine, mă uitam la filme, am văzut Boys in the Hood. Na, eram fan Tupac, am văzut multe chestii de genul și, nu știu, m-a pasionat. Cu moda am cochetat mai târziu, apoi am stat vreo 12 ani în Italia, am avut contact cu ea direct. Însă nu sunt un designer head, am piese designer, am, nu știu, am geci, am ceasuri, am chestii gen de top, să zicem așa, dar am și chestii cumpărate în SH-uri, chestii de colecție sau chestii de-asta, I don't know. Am un hanorac care are 30 de ani, de-asta, I don't know. Sneakerhead nu prea sunt, dar îmi cumpăr tot felul de ciudățenii. Da. Asta voiam să te întreb, pentru că am observat, fix la asta voiam să ajung, la faptul că tu îți cumperi și piese din SH și nu ai o problemă la recunoaște asta, nu știu de ce mulți au impresia că e ceva wrong la toată chestia asta, mi se pare super mișto. Și de ce nu simți nevoia cum, pe care, asta pe care o au și alții, de a fi hypebeast, de a arăta, uite ce opulență am eu, uite ce fac, uite cât dau? Pentru că nu sunt gen de om, nu artist, de om care pune atât de mult valoare în... în chestiile alea, să ce zic. Și de ce crezi că alții fac asta? Iar fashion-ul oricum nu există doar Versace, Balenciaga și cam atât, știi? Este foarte versatil. Adică poate să fie în... Moda nu este doar la Milan. Este și în Tokyo, este și în Rusia, care publicul major nu le cunoaște. Ca și muzica, există jazz de care... Eu n-am mai auzit niciodată, am descoperit zilele trecute niște chestii de, nu venea să cred ce aud, niște, nu știu de unde erau, nici mai știu cum se pronunță țara aia, nu vreau să fiu ignorant. Ok, deci ce le-ai spune tu copiilor care te urmăresc despre haine? Că nu sunt importante? Hainele trebuie să fie de calitate, în primul rând. Adică să n-ai plastică, cat, strențe, chestii ieftine. Dar nu trebuie neapărat să ai, dacă nu-ți permiți să-ți iei branduri de astea, designer foarte scumpe, I don't know. Există N și N variante să te îmbraci cool, să... sunt chestii accesibile, I don't know. Eu în mall merg o dată pe an și găsesc să-mi iau chestii care îmi plac și pe care le iau și gen lumea nu știe de unde mi le-am luat ăsta. Depinde cum le combin, cum, asta, I don't know. Da. Dar eu vânez foarte mult, deci eu nu merg în SH-uri așa la tot pasul. Eu mai mergeam și în... Dar sunt și la noi locuri de-astea, resale-uri sau SH-uri foarte mari, mai ales în București, dar în toată țara, sunt sigur. Dar eu mi-am mai luat chestii și din Italia, sunt anumite buticuri, niște SH-uri mai diferite. Trebuie să le vânezi un pic. Zi-mi, te rog frumos, un trend care te enervează, da. Și nu doar în materie de haine. Un trend, ceva care a fost la modă și te-a scos din sărite, dacă există. Îmi cer scuze, pot să mai repet o altă întrebare. Și nu pentru că nu am auzit bine, ci pentru că, nu știu, ceva mi-a tras atenția în comentarii și am citit. Ok, e ceva nasol, vrei să scot? Nu, a fost ceva mișto, da, adică... Te întrebam dacă a existat vreun trend sau ceva care să te enerveze, nu doar vestimentar, un trend muzical or something, ceva pe net care să fi fost foarte la modă într-un moment. Într-una, nu îmi vine minte acum, într-una, sunt foarte prea multe trenduri de astea bășite. Dar chestii care se fumează de moment. Lumea, sunt oameni care adoră McDonald's, adoră să consume chestii de căcat o perioadă scurtă, să plictisească, să ajungă la... plictisarea aia mare, să se frustreze și na, să intre în depresie, știi ce zic? Ți se pare că tu ești un trendsetter? Da, sunt unul dintre. Da, în sensul bun. Da, clar. Păi da, am venit vreodată cu vreun trend de căcat? Nu. Da, ești... Cum ai Acum mi-am adus aminte o chestie și aș putea să fiu puțin răuț cu tine acum, dar ceva, inima îmi zice să fiu bun și să trec peste. Aoleu, zi. Hai, zi. Serios? Da. Serios? Uh-huh. Îmi zici după aia? Ai făcut o mică gafă. Dar e ok. Acum? E ok, da. Nu acum, nu cu mine. Nu. Ah, ok. Că tu mai faci live-uri de-astea, știi? Iar gen... Gotta do the research, bine, știi ce zic? Adică vorbeam de trenduri și de chestii. Nu e important acum, oricum,
E vorba de cine aduce primul, cine face primul, ce zic. E vorba de cine o face bine. Dar și dacă e să luăm după cine o face primul, cărțile de istorie din România spun alte lucruri, știi ce zic? Ok. Adică sunt anumiți artiști care nu și-au locul pe care îl pretind. Au și eu un loc acolo, dar nu acela. Ok, bine. Cred da. Că înțeleg, dacă nu îți mai cer lămuriri după. Ok. Zi-mi, te rog frumos, de ce o venerezi pe Loredana Groza? O veneram de când eram mic. Credeam că nu mai. Adică, vezi, depinde ce stare sunt. Este o femeie incredibil de sexy pentru vârsta. Este foarte frumoasă și incredibil de talentată. Vocea ei pe mine m-a, gen de mic așa m-a atins. Dar Nu cred că mai am o obsesie pentru doamna. Poți spune un artist din afară care te inspiră? În afară de Michael Jackson, care știu că ți-a marcat copilăria, știu povestea. Așa, contemporan sau gen old time? Nu știu. Cum vrei tu? I don't know, uite, îmi vine cap Prince. Bruce Lee. Bruce Lee? Serios? Yes. Ca disciplină Marilyn Manson. I fucking love Marilyn Manson. E o parte din creierul meu, ceva gen, dar mi-a tras, nu știu, e aici, aici e Marilyn Manson. I don't know why, always been, de când eram mai mic. Pentru că am crescut. Cred că se vede în stilul vestimentar câteodată sau în momente muzicale. Așa se speră la noi în cartier aici. Îți înțeleg foarte mult sentimentul, pentru că și am aceeași pasiune pentru Marilyn Manson. Nu știu de unde a pornit, dar e acolo și o să fie întotdeauna. Da. Și e funny că dincolo de imaginea asta de fapt, imaginea asta e inabordabilă cumva pe care o are. E un om foarte smart, a fost un jurnalist extraordinar. L-ai văzut cum face față când sunt momente în care a fost atacat de diferiți jurnaliști și așa mai departe. Este foarte pregătit și foarte intelectual și îmi place cum planează lucrurile și cum pune totul la locul lui. Tocmai din cauza asta sau datorită acestui fapt, care are deontologia jurnalistică și știe exact unde să-i lovească. Yes, exact. Aici da. Așa este. E foarte, foarte tare. Așa, uite că am tot zis că te întreb de la început și am uitat chestia asta. Ai zis că ești acolo la tine, în curtea în care ai crescut, în curtea în care tu ți-ai dezvoltat cultura muzicală, pentru că ai spus că acolo se făceau petreceri de seara până dimineața, unde ai ascultat hip-hop și rock și tot. Așa e. Dă-mi o piesă, te rog frumos, care îți amintește de vremurile alea, de petrecerile alea. California Love. Tupac. Adică eu am trăit, adică eu am văzut pentru prima oară când gen s-a lansat piesa în săptămâna aia și clipul și gen eram mic în casă și am prins asta. Like, și apoi am făcut bairam afară în vară și then we was bumping California Love. Yo. Acum avem 2 minute. Bun, gata, hai. Ultima întrebare și te las să duci în cazul ăsta. Nu, stai, doamne. Plecăm când zici tu. Nu, hai, gata, da. Serios. Deci așa te țin de jumătate de oră, e ok. Scuze-mă, dar sunt afară în cartier, de toată lumea interacționează cu toată lumea, îți dai seama. Gata, I'm back, scuze-mă. E băi, simte-o prost, am presa că te țin. Ok, 2 întrebări și gata. Dacă ar fi să faci schimb de viață cu oricine, cu cine face? Schimb de vieți. Tu ce zici, Denise, cu cine? Da, gen forever? Nu, o perioadă, adică cât vrei tu. Forever cu nimeni n-aș vrea, cu fucking clar. Nimeni. Nu, no, o perioadă, așa, cât vrei tu, pune-te saturi. Shit, man, it's difficult. E foarte greu să nu, n-am cum. I don't know. Ah, I think I got one. Cred că aș face așa cu scurt, like scurt. I would do Kendrick Lamar, probabil. Why is that? Because he's the fucking goat. Cum adică? Da, pot înțelege, chiar zile trecute. Easy, he's the goat, man. He's the goat. He's a musician. Da. Și o ultimă întrebare. Okay. Cum arată pentru tine planeta utopică?
Jesus. Aula. Oh, Doamne, ce întrebare. Te văd că ești idealist, ai niște idei frumoase, aș vrea să știu. Scriu, adică am o imaginație bolnavă, ar trebui să-ți descriu, gen începând de la faună, cum o văd, de femeile, cum ar trebui să fie îmbrăcate, pentru că sunt bolnav mental, adică îți dai seama ce aș putea să descriu. Crazy shit. Ar fi, femeia, să zic ceva hentai, mă gândesc la ceva ca... Da. Așa, dar nu, ca principii. Trei principii pe care ar trebui să funcționeze planeta ta perfectă. I'm gonna sound boring acum dacă zic, gen, îți dai seama. Ar fi genial să nu mai avem conducători, să zicem așa, gen, ce zic, like, adică să ne facem noi viața. Și de aici se schimbă totul. Înțelegi? Aș putea să-ți dau trei gen, dar nu vreau să intru prea mult în Gandhi mode acum, știi ce zic, pentru că pe dinăuntru sunt de asta. Da, de câte puțin, după aia prea mult dulce strică. Ok, ce urmează acum? Ne mai pregătești ceva, clipuri, albumul doar ce a ieșit? Ok, o să iasă clipul de la Stai cu fratele Nani Mernic. Nanelian. S-a terminat. Nanelian, da. Abia aștept să scoată albumul. Da, și eu. Sunt curioasă. Iop. Ok, deci urmează clip și... Altceva nu vă mai zic. O să mai, întâmple chestii, dar nu vă mai zic nimic. Bine. Vă zic vouă în privat, pentru că suntem prieteni. Păi să te descoasă aici, să te iau, să te iau. Bine, gata, tac. Posibil să mai urmeze un ultim proiect în română. Pentru că o perioadă, da. Dar nu ești la pensie, dar... Nu, pe... Switch up the shit. O să faci în italiană chestii, pentru că suni foarte bine în italiană. Să cântăm în toate limbile. Perfect. Da. Îți super mulțumesc. Și eu îți mulțumesc foarte mult. M-am simțit foarte bine.